Astăzi are loc slujba de înmormântare a Înaltpreasfințitului Nicolae Corneanu, mitropolitul Banatului. Prelați din toată țara se află la Timișoara pentru a-și lua rămas bun de la liderul ortodoxilor din Banat. Slujba de înmormântare a Înaltpreasfințitului Nicolae Corneanu va începe la ora 11 și va fi oficiată de Preafericitul Daniel, patriarhul Bisericii Ortodoxe Române. Ramona Băluțescu, jurnalist Oradea Press, se află la Timișoara. Bună ziua, Ramona! Știm că slujba de înmormântare va începe la ora 11, acolo unde Înaltpreasfințitul va începe la Timișoara, acolo unde Înaltpreasfințitul Nicolae Corneanu a slujit mai bine de 50 de ani. Ce se petrece acum în catedrala din Timișoara? Acum se întâmplă liturghia, sunt aici mai mulți ierarhi ortodoxi, sunt aici Preasfințitul Martin Ros, episcopul romano-catolic al Timișoarei, Preasfințitul Alexandru Măsian, episcopul greco-catolic din Dugoj, Preasfințitul Silvestre, episcopul greco-catolic din Oradea și Preasfințitul Băcchei Laslo, episcopul romano-catolic din Oradea. După liturghie va avea loc ceremonia de despărțire de Înaltpreasfințitul Nicolae Corneanu. Dincolo de cele oficiale, ceea ce se întâmplă aici este că o mare de oameni a venit să-și ia rămas de la cel care în ultimii ani a însemnat simbolul Banatului. Dincolo de faptul că trăim într-o țară care încă are preponderent nevoie de credință, iar aceasta este de cele mai multe ori ortodoxă, dincolo de faptul că oamenii obișnuiesc să spună părinte unui om duminica la slujbă, Părintele Nicolae Corneanu era un părinte al tuturor etniilor și religiilor din Banat și toți cei care l-au iubit și nu sunt puțini au venit să-și ia rămas bun de la el. E poate o frază dăunoasă. Toți cei care l-au iubit au venit. Nu pot să intre toți în catedrală, dar în mod cert sunt aici cu gândul. Mulți și dintre prietenii mei de departe mi-au spus și ochii noștri, și urechile noastre. Iar lucrurile astea nu se întâmplă atunci când trebuie să stai drept în negru de față cu un șef. Și atunci când iubești un om. Te simt emoționată, Ramona. Banatul a pierdut un om valoros și această pierdere o simt și în vocea ta. Înaltpreasfințitul Nicolae Corneanu a exercitat o puternică influență asupra vieții religioase din Banat. Ramona, cum au fost ultimele zile la Timișoara? Duminică noaptea s-a aflat că Înaltpreasfințitul s-a dus. Acolo unde de regulă cei care împânzesc orașul cu urletele lor când au loc fie câștiguri, fie pierderi la meciurile de fotbal, n-au găsit de cuvință să se strângă pe treptele catedralei în acel moment, pentru că decența este un lucru mai legat de religie decât fotbalul, unor chiar și de ortodoxi. La ora 2 noaptea era o singură lumânare pe treptele catedralei, trepte care au fost un personaj aproape la fel de important ca și Înaltpreasfințitul Nicolae Corneanu în ultimele zile, pentru că, desigur, unii aveau deja ghiulelele pregătite să lovească, amintind din nou de inerția aceea cu închisul porților catedralei. Și eu vă pot spune, nu este adevărat, Înaltpreasfințitul Nicolae la Revoluție nu era în Timișoara în ziua aceea, era în Turcia. Mi-a spus lucrurile acestea și mie și altora și n-a vrut să înțeleagă treaba aceasta, a înțeles-o. Dar, desigur, înmormântările sunt un timp bun și pentru cei care vor să plângă și pentru cei care vor să strige. Dincolo de asta, a trecut prima noapte, lumea din oraș a aflat că înaltul nostru s-a dus. Au venit mai întâi la mitropolie, apoi corpul înaltul a fost depus în catedrală. A început o frumoasă perindare pentru ca cei care au dorit să vină să și a rămas bun de la el. Am fost impresionată să văd că a fost altceva decât în zilele în care cei care stăm pe margine și privim ne uimim cu câtă dragoste
se lovesc între ei, credincioși ortodoxi, pentru apa sfințită sau pentru a ajunge la moaște. De data asta a fost o extrem de mare ordine, a fost decență, a fost dragoste, a fost respect. Ceea ce spune ceva, pentru că cred că lucrurile mici sunt acelea care se strâng într-un conglomerat care contează, dincolo de unii mai mult sau mai puțin fericiți care vin și zâmbesc și lăcrimează. Cred că lucrurile acestea mici se strâng ca să ne spună gradul în care cineva a fost legat de oamenii săi și în care ei își doresc să lase ceva acolo unde se strâng lucrurile acestea netipăibile, inefabile, din dragostea noastră pentru el. Un fapt simplu. Azi dimineață, când am cerut un taxi pentru a ajunge la catedrală, am fost întrebată, când am spus adresa, catedrală, mergeți la înmormântare? Sunt oameni care vorbesc pe stradă despre asta. Sunt oameni care au asaltat piețele de flori. Sunt oameni care pun lumânări necontenite acolo unde scrie morți în catedrală. Dar vă mai spun ceva, așa cum pot vorbi în nume propriu și pot vorbi și pentru foarte mare parte dintre cei din Banat. Noi îl iubim pe omul ăsta și nu vrem să schimbăm timpul verbului, pentru că nu sunt motive. Poate că lumânările acelea au un loc să fie puse și la vii, nu doar la morți. Laura, mergem mai departe? Ramona, o ultimă întrebare. Care este moștenirea pe care înalt preasfințitul Nicolae Corneanu a lăsat-o? Moștenire e un cuvânt frumos. În România, la moșteniri se plătește o taxă pentru intrarea în posesie. Ei bine, lucrurile se leagă. Taxa aceasta a fost plătită chiar de înalt preasfințitul Nicolae Corneanu pentru a fi deja mai departe învățăturile lui. Eu cred că putem începe numărătoarea punctelor din testament cu felul în care a ieșit după Revoluție și a spus: am făcut lucrul acesta, am colaborat. Lumea, partea proastă a ei, spune: a mai murit un turnător. Puțini se gândesc cum erau condițiile acelea în care îți puneai numele pe o hârtie, fără să știi ce implica lucrul ăsta, iar bolovanul se rostogolea mai departe. Puțini au stat să se gândească la filele care s-au strâns în dosarele de la securitate. Ce s-a întâmplat cu oamenii care erau pomeniți sau ce nu s-a întâmplat. Este simplu de acuzat. Dar nimeni nu-și pune problema cum este să ieși în fața oamenilor fără să vină cineva să-ți dea cu dosarul în cap, să ieși și să nu negi, așa cum au făcut mulți alți ierarhi ortodoxi, să ieși și să stai cu capul sus, chiar dacă cineva ți-a ars dosarul pentru că trebuia să fii patriarh, și alte subpuncte în care bănuiesc că nu este acum cel mai fericit moment să intrăm. E bine, omul acela a ieșit și a spus: am făcut asta, regret, dacă vreți plec. Oamenii n-au vrut să plece. A fost un exemplu de demnitate. Poate undeva în hemoglobina timișorenilor și a bănățenilor se numără și acest lucru. Eu cred că da. Al doilea lucru, tot în timpul acela, a fost oferirea înapoi a bisericilor greco-catolicilor. Un lucru singular care s-a întâmplat aici pentru că noi suntem așa și pentru că în altul era quintexența felului în care suntem noi. Atunci când a dat înapoi catedrala din București și a spus: eu nu m-am simțit acolo acasă, nu a fost a noastră, noi doar am ținut-o. Pur și simplu. Nu trebuie cuvinte mari, nu trebuie acte, nu trebuie furci, nu trebuie balanța justiției, trebuie doar ca legătura aceea să poată să lase razele soarelui să treacă. Dacă vezi, totul se întâmplă firesc. Așa au ajuns și bisericile greco-catolice înapoi. Poate s-ar putea spune: bun, ok, greco-catolicii sunt o mână de oameni, sunt puțini, ce contează? Contează pentru că sunt niște gesturi extraordinare care arată ce înseamnă dreptatea. Apoi, în anii care au urmat, au fost nenumărate gesturi în care l-am văzut pe acest om făcând bine gratuit, făcând bine fără să se uite unde este panglică ce trebuie să ia sau televiziunea care trebuie să înregistreze momentul. Depun mărturie pentru treaba asta și o să fac în felul în care știu și de acum încolo. Mai ales pentru că de acum încolo nimeni nu poate să-i facă niciun rău în alt preasfințitul Nicolae Corneanu. Iar acest lucru face trecerea firească la punctul al treilea, ultimul despre care vreau să vorbesc, și anume
ce înseamnă un rău făcut unui astfel de om. Acum 6 ani, Înalt Preasfințitul Nicolae Corneanu a participat la sfințirea unei biserici greco-catolice din Timișoara. S-a împărtășit în rând cu ceilalți care erau acolo, cu nunțiul apostolic Javier, cu Preasfințitul Mesian de la Lugoj, cu episcopul Ros de la Timișoara. A cerut potirul, s-a împărtășit, era doar firesc. De acolo a ieșit un scandal întreg, spun asta pentru că oamenii se schimbă, lumea uită, poate unii dintre noi, dacă n-au uitat, n-au știut niciodată. Ei bine, pentru acest lucru s-a ajuns la ceea ce s-a numit crima de împărtășanie, încercarea de a fi catarisit, declarația că ceea ce nu este în paharul religiei tale este borș de urzici. Reputația asta nu mă aparține fostului mitropolit de la Cluj, Înalt Preasfințitul Bartolomeu Anania. Toate lucrurile acestea au culminat un proces în care Înalt Preasfințitul Nicolae Corneanu, alături de o fotografie pe care nu vreau să pierd, da? Alături de Preasfințitul Dințec de la Oradea, au fost judecați pentru că sunt oameni. Au fost judecați pentru că au avut felul lor de a înțelege învățătura lui Hristos. Au fost judecați pentru lucruri simple care se fac în locuri normale în fiecare zi. Și anume gesturi de apropiere frățească. Pentru Crișul Sfințit, nici măcar împreună, asta este o altă poveste, nu intru acum în ea, Crișul Sfințit împreună cu Preasfințitul de Celibație cu catolicilor și pentru împărtășania aceea alături de episcopii și arhiepiscopul catolici. Ei bine, după acel lucru, Înalt Preasfințitul Nicolae Corneanu nu a fost catarisit, dar s-a dat ceea ce numesc preavila neagră, și anume, nimic nu se mai putea face cu nimic. Nu ai voie să slujești la o înmormântare, ca preot ortodox cu altcineva, un catolic, un reformat, nu ai voie să te duci la un botez, nu ai voie chiar să tragi clopotele pentru cineva dintr-o altă religie care s-a dus, așa cum s-a întâmplat în Silvașu, acolo unde clopotele fostei biserici greco-catolice nu au fost lăsate să glăsuiască despre ziua în care s-a dus cel care plătise pentru acele clopote. Ei bine, toate lucrurile acestea care nouă aici mi se par aberante, s-au strâns în raftul aberrațiilor și le putem numi așa, pentru că noi aici l-am avut pe Nicolae Corneanu. Dacă noi putem gândi în felul ăsta, dacă noi putem categorisi altfel lucrurile, dacă normalul nostru nu coincide cu normalul de la Cluj sau București, este și pentru că în anii aceștia am avut pe mitropolitul Nicolae Corneanu aproape de noi. Cred că este o moștenire pentru care ar trebui să ne invidieze toată țara. Și îmi e milă de cei care nu pot înțelege asta. Mulțumim, Ramona. Astăzi, de la ora 11, are loc slujba de înmormântare a Înalt Preasfințitului Nicolae Corneanu, care va fi oficiată de Preafericitul Daniel, Patriarhul Bisericii Ortodoxe Române. Mai mulți ierarhi greco- și romano-catolici participă la slujba de înmormântare.